in this video. I'm bold, I'm eager, she's loving my demeanor. I just did shrooms in Malibu and I'm seeing shit so clear. I'm an animal, hyena. I was mean but it just got meaner. As a kid I was always a leader, achieved that shit and it come back cleaner, I clean ya. Eu sunt Matei, bine ați venit la un nou video. Astăzi ne dăm în Carol și în Tineret, probabil mergem și în Liniei, cine știe. Ha! M-am dus nose! Na! Da. Bă, aici nu la sală. Sala Opa! Doamne, ce prost e! M-am blocat în perete! Păi ce ca omul! Bă, Andrei, și multe eu și el dai. Stai-și-te, mă, stai-și-te. Dă-i dai mai încolo și pune-te și fata lângă, ca să ne punem Știu tot. că ne imaginăm că suntem în jacuzzi. Da. E nebun. Păi credeam că suntem în jacuzzi. Jacuzzi. Trebuia să vă știți un portret să vă spun. Da, La e. sară ei. Voi n-ar... Stai. Ce faci, bă, Rogea? Stai bine, mă? Cum e bă acolo? Domnul bombardierii, șefii puterii. Stai să-i fac o puzzle ăsta. O popă de cocaină. A, ieși. Omul cere cu am văzut și cu obger. Nu e că s-a întâmplat fix. Bă, ce stație vine? Hai să ne învârtim.
Bă, dar stai mă frumos la poză, mă. Ia-ți poziție. Așa, așa. Așa frumos. A dowsy. Add it payazi.